am plăcerea în seara asta să vă prezint un artist în devenire, este student în anul întâi la pictură și ne cunoaștem, de fapt, în niște împrejurări foarte interesante. În decembrie, chiar acum o lună, ne-am cunoscut, am organizat un târg de Crăciun aici la etaj, în spațiul celălalt și aici, și a venit Mihai cu Antonia și au lucrat acuarele. Și la un moment dat mă trezesc că, băi, aici ceva se întâmplă, că apăreau acuarelele una după alta, de bandă rulantă. Și i-am făcut propunerea atunci că, măi, te rog frumos, în ianuarie, hai să începem șirul de evenimente de la Art Melange cu tine. Trece vacanța și după vacanță, ce să vezi, îmi apare cu toate lucrările, câte vedeți aici, și ăsta este rezultatul și îi mulțumesc foarte mult. Este student la Cluj și că ne cunoaștem și este un om foarte practic și foarte, foarte bun în meserie, deci cred, prevăd un viitor foarte... Și domnilor, dragi tine, mă bucur când vă văd în număr atât de mare la o expoziție a unui coleg, a unui prieten. Am văzut chiar între noi și dumneavoastră era o masă cu cred că vreo 40-50 de acuarele în față de schițe, erau aproape terminate, erau reluate. În orice caz era Mihai Iliescu în muncă, gândindu-se mereu la ziua de astăzi. În același timp se gândea și la un titlu. Atunci m-am gândit, fiind vorba de Cluj, m-am gândit la orele astrale ale Clujului și Mihai a venit în întâmpinarea noastră începând cu ora 0 pe care o avem în spate, chiar prima lucrare stând acum se intră, și mergând frumos, așa, în 24 de ore ale Clujului, excelent, surprins să avem Clujul în toate momentele zilei practic. M-am gândit atunci la o carte celebră apărută în 1927, Orele astrale ale omenirii, de Stefan Zweig, în care sunt de fapt mini-istorii, sunt eseuri, în adevăr, în puterea cuvântului, eseuri despre momente importante din istoria lumii care au marcat nu numai evoluția societății în general, ci și evoluția spirituală a autorului. Practic, dacă am stat să luăm așa pe momente, fiecare în parte, să merg la niște delimitări în spiritul cărții lui Zweig, aș putea începe cu Liceul de Arte Plastice la Ensima de Lazarov, și primii profesori, Cristina Ignatiuc și Kerestes Joseph. Apoi urmează o excelentă admitere la Facultatea de Pictură a Universității de Artă și Design din Cluj. Un alt moment important, întâlnirea cu profesorii, primii colegi aici de față, cursurile, locațiile, atelierele facultății. Apoi, mergând mai departe, ajungem la conștientizarea statutului de student al unei prestigioase universități de profil. Apoi, nu în ultimul rând, dacă mergem tot pe orele astrale ale orașului, avem cunoașterea și familiarizarea cu Clujul academic, Clujul științific, Clujul medical, dacă vreți, Clujul instituțiilor. De asemenea, lucruri care îi marchează fiecare zi, mai ales că dacă îl luăm pe Mihai, în toată expoziția este drumul lui de acasă spre facultate și întoarcerea acasă seara. Nu în ultimul rând ar intra în aceste momente astrale ale Clujului, pentru că vorbim despre Cluj prin toate transformările pe care le-a înregistrat Mihai ca artist vizual, un Cluj care și-a pierdut farmecul de verde, un Cluj al florilor cândva, pe care l-am pierdut din cauza acestei dorințe extraordinare, exacerbate de a face din Clujul actual un Cluj medieval al pietrelor, al dalelor. Vedem și cu ce consecințe. De data asta se întâlnesc, iată, în galeria lui Peter Elkan,
se întâlnesc maestru, pentru că o perioadă au colaborat, ați auzit și dumneavoastră, și discipolul, Mihai. Ce îi leagă pe ei? Două lucruri. Îi leagă Clujul și îi leagă Aparela. Diferențele nu sunt mari, pentru că și Peter a exersat și a lucrat în umed pe uscat. Mihai, la fel, merge mai departe cu umed pe uscat și știm cât de pretențioase, mai pretențioase sunt tehnicile din Aparelă, mergând umed pe uscat, umed pe umed, uscat pe uscat. Mihai lucrează, repet, umed pe uscat, cu plusul venind din tușele uscate pe care le aplică la final. Avem un Cluj, vedeți și dumneavoastră, în forme și contururi bine delimitate, în care putem vorbi despre un control asupra dispersării culorilor, este iarăși extraordinar. Putem vorbi despre gradiente pe o singură culoare sau două și dacă tot am spus culoare, vă rog să remarcați faptul că albastrul predomină în fiecare dintre lucrările domniei sale. Spuneam, ca ultima idee, avem Clujul mai multe ore astrale, excelent această desemniță. Pornim din spate, cum am spus, aici avem ora 12, de aici mergem pe un post meridian, vedem și prin culoare. Este Mihai Ilieș, este talentul lui și amândoi, toți trei de fapt, nu vom face altceva decât să-l urmărim și în viitor. Sincer să fiu, îi mulțumesc și lui Peter pentru programarea lui Mihai aici, lui Mihai pentru ce ne oferă, o expoziție foarte, foarte frumoasă și unitară. Mă bucur să văd atâția prieteni de-al lui Mihai, studenți sau punctual chiar studenți în artă, fiindcă și mă refer și la generațiile tinere, și la studenții de la arte, să-i întreb retoric care este intervalul de agregare într-o galerie ca Art Melange sau Mariana Perinde sau Cluj Art și centrul de interes sau galeria de la subsol a Casei Matei. Răspunsul meu este voi. Voi sunteți cei care faceți legătura și care faceți o legătură de tip Creuzet, în primul rând ca generații tinere și desigur dintre voi sunt cei care sunt studenți la arte și care aparțin, dacă maestrul Demostene vorbea de faptul că este o universitate însemnată, eu voi spune că da, și deja sunt cunoscute în străinătate, desigur și în țară, noțiunile de școala de pictură de la Cluj, care pornește dinspre Universitatea de Artă și se extinde apoi prin Ghenie și prin Man și prin toți ceilalți legendari deja autori ai ilustrării în străinătate. În același timp, toate celelalte departamente sunt de fapt școli. Avem școala de fotografie, școala de grafică, școala de ceramică, școala de sticlă, școala de sculptură și școala de pedagogie arte. Acum, problema cu Mihai este încă una, fiindcă el, iată, vine dinspre școala de arte vizuale de la Zalău. Ori la Mihai se observă acest lucru, fiindcă acoarelele lui, oricând semnalează că chiar aici, în prezența noastră, sau când suntem plecați, ca în animațiile sau în filmele de science fiction, șoptesc și comunică cu desenul, comunică chiar și cu fotografia, ca aventura observării evidențelor de real, dar comunică mai ales într-o frumoasă și minunată și mirifică viitoare întâlnire sau actuală întâlnire cu ceea ce se cheamă pictură în ulei, pictură în acril, pictură în tempera, chiar și cu pastelul. Pe când la Mihai se simte, iată, starea aceasta de concertare, de dirijor care stă la pupitru și culorile intră ca și instrumente într-o orchestră, intră în partitură și în concert, doar când dirijorul le dă voie. Mihai are această șansă că acoarela este în același timp o iubită foarte neastâmpărată, sălbatică și rebelă și nu te lasă să-i faci curte prea mult, din prima îți spune dacă te acceptă sau nu te acceptă, fiindcă dacă nu îi pus la momentul potrivit
gândul împreună cu pensula și cu fața de culoare, deci conceptul tehnic și expresivitatea, numai acoarelă, este o tentativă de acoarelă. Mihai are acele calități care se adună împreună, fuzionează. E ca și când în legendele populare, deci rupirul sau paiul de grâu, dar snopul de grâu nu mai poți rupe și trebuie să ai buchet și nu o singură sau un singur adevăr sau o singură validare. Mihai este unul din moștenitorii pe care i-am pomenit, îți mulțumim și încearcă să-ți păstrezi această bucurie, această înțelepciune de mari, încearcă să-ți prezervezi libertatea de a fi liber. Asta înseamnă că inclusiv până reușești să vinzi din arta ta, să ai un job din care să-ți poți întreține pasiunea, viața de a merge prin oraș și de a alege, fiindcă, cum spuneam, starea aceasta de prezență în expoziție este un proiect. Dar expresivitate, despre a nu mai vorbesc, că am vorbit destul, așa că îi mulțumim și o să rog să împărtășească și ele câteva cuvinte, fiindcă iară știu că ca și artist, când cineva vorbește despre arta noastră, ne mai gândim că, mă, dar eu la asta nu m-am gândit, sau asta nu e așa, sau e așa, dar uite ce bine o spune, sau n-am zis ce aș fi vrut eu să zic, să vedem Mihai cum încheie rostuit această prezentare și această sărbătoare. Înainte de a vorbi el, mai dau Foarte, ascultându-te pe tine, mi-a venit acum. Mi-am adus aminte, da, venind în galerie și întâlnindu-l pe Mian, am întâlnit-o și pe Antonia și mă bucur această întâlnire cu ea, pentru că Antonia este studentă în anul întâi la design vestimentar. Și de ce spun asta? Pentru că Mihai împreună cu Antonia, deci Mihnea Covaci a debutat cu designul vestimentar pictat, culorile de acum a permit acest lucru. A venit cu o serie și cu o mapă cu care a și intrat ca student, extraordinare, la totul și totul pictat. Rochii pictate, fuste, bluze, baticuri, totul pictat. Totul care se poate purta și păstrarea culorilor mulți ani înainte. Cei doi pot să facă o pereche extraordinară în viitor. În al doilea rând, îmi pare rău că nu văd un profesor de la UAD de față, dar am spus un nume, cel al doamnei profesoare Cristina Ignatiu, care a fost profesoară în liceu și pe care o rugăm înainte de a vorbi Mihai să ne spună câteva cuvinte, pentru că Mihai a ajuns la UAD și aici, datorită interesului și ochiului pe care îl are doamna profesor Ignatiu, vă rog câteva cuvinte, că v-a fost elev. N-a venit din an. Genul de elev, prin comportament, prin arta lui, atunci așa o liniște, o normalitate. Când venea cu schitele și cu lucrurile, le-am prezentat acoarele, portrete, peisaje și eram foarte linișteau. Deci Visează, doarme și mănâncă artă. Asta face toată. Și eu am garanția și siguranța cu dumneavoastră că o să avem artă. Mihai? Nu prea am ce să zic. Mulțumesc că ați venit. Sunt fericit că ați venit. Sper să vă placă. Felicitări și declar expoziția deschisă și încă ceva. Aveți timp să stați de vorbă cu artistul și lucrările poate că așteaptă niște bulinuțe roșii ca să fie rezervate.